Careiul a fost supus un adevărat asediu de către cavaleri și domnițe cu ocazia celei de-a patra ediție a Festivalului Medieval Vila Carul. Evenimentul devenit unul tradițional pentru municipiul Carei s-a desfășurat în acest sfârșit de săptămână, în perioada 30-31 iulie 2016, în parcul dendrologic din jurul castelului Caroi. Deschiderea festivalului a fost dată de defilarea cavalerilor și a domnițelor prin centrul municipiului Carei. La ediția din acest an a Festivalului Medieval Vila Carul au participat mai multe ordine cavalerești din toată țara. Programul a cuprins demonstrații de mânuire a armelor medievale, lupte medievale, tir cu arcul tradițional, demonstrații ale meșterilor sticlar, pielar și lutieri, concert de muzică veche, spectacol cu foc. De asemenea, au fost organizate o serie de programe interactive și pentru copii.